Frumoși mei lei, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna decembrie. Să vedem cum arată ultima lună din an, care este bilanțul anului. Cam așa am înfocat eu, nu știu, energia, da, în această etalare. Și ce să nu mai zic nimic, că știm pentru cine e valabilă această etalare, așa că hai să vedem dacă vrea să iasă singură cartea pentru a ne arăta energia lunii. Ok, avem două cărți pentru voi, sunteți speciali, dragi lei. Pentru voi avem două energii active în luna decembrie. Avem respect și persoană de încredere. Wow, foarte tare! Poate că luna decembrie este luna în care trebuie să primeze respectul și respectul față de tine, respectul față de ceilalți și încrederea pe care, hai să spunem așa, respectă persoanele care îți dau încredere și fă-te respectat ca persoană de încredere, da? Dacă tu știi că ești o persoană serioasă, pentru că de foarte multe ori cădem în păcatul, între ghilimele, de a spune lucruri despre persoanele născute în zodia leului, ceea ce nu este tocmai corect. Știți că mie îmi place mereu să spun niciun leu nu e ca celălalt, niciun pește nu e ca celălalt, toți suntem unici în felul nostru. Însă de foarte multe ori cădem în păcatul în care spunem doar partea negativă sau accentuăm mult mai mult. Într-adevăr, leul este singura zodie, pentru că e guvernat de soare. În astrologie, leul este singura zodie care are foarte încrustat în interiorul lui atât, hai să spunem, părțile negative care sunt narcisismul, egocentrismul și, nu știu, drama, dacă vreți, pe negativ, dar pe pozitiv are foarte multe calități pe care nu le găsești în alte persoane, adică au încrustată generozitatea. Leii sunt foarte generoși, din suflet sunt generoși. Un leu dacă nu vrea să-ți dea ceva, nu-ți dă pentru că nu vrea el, nu pentru că, da, pentru că are, nu știu, poate un dinte împotriva ta, însă leul îți dă și sufletul din el, ca să ne înțelegem, da? Cel puțin eu așa văd leii. Și este o persoană extrem de, cum să spun, pe pozitiv, să mai spun câteva lucruri ca să nu rămânem doar la generozitate, pentru că nu e doar atât, extrem de cum se spune, că nu mi iese în românește. Leul este persoana care te motivează inclusiv cu un șut în cur, ca să ne înțelegem, da? Pe pozitiv. Eu o văd o calitate asta la lei. Pentru că leul e ăla care zice, hai că poți, și îți dă și un șut în fund ca să te trezească odată la realitate. Sunt foarte calzi lei. Când cad, ia uite ce avem aici, ego și frică. Când cad în partea lor negativă este când calitățile lor sunt într-un fel sau altul exagerate și ajung să creadă că sunt buricul pământului. De aia se spune că este narcisist sau egocentric, pentru că se pune, da, egocentric. Ce înseamnă? Ego-ul este centrul, da, universului meu. Vreau să mă pun în centru ca să fiu văzut sau ego-ul meu să fie satisfăcut. Așa că aici, în luna decembrie, respectă-te pe tine ca persoană dacă știi că ești o persoană justă, corectă, sinceră, da, toate acestea sunt calități ale leilor, însă respectă și persoanele care îți oferă și îți demonstrează că sunt persoane de încredere. Nu te mai lăsa
cum în spaniolă se zice comerte la cabeza, nu-ți mai lăsa gândurile tale să te influențeze, da? Acele frici, acel ego care are nevoie de control, nu îl mai lăsa să-ți spună povești greșite probabil despre anumite persoane care de fapt ți-au demonstrat că te respectă și că poți să ai încredere în ele. Asta este o altă variantă. De-aia întotdeauna eu prefer să dau mult mai multe variante, nu doar una singură, pentru că tarotul nu ne arată doar o singură variantă. Hai să vedem. Ok, avem un 8 de bâte care a vrut să se întoarcă. 8-ul de bâte este cartea comunicării, știm foarte bine. Aici este vorba de a comunica cu încredere, cu deschidere, cu respect, cu sinceritate și cu pus punctul pe ei. Așa îmi vin mesajele. Ia uite, 2 de cupe. Pentru unii dintre voi aveți de vorbit cu partenerul de viață sau cu un posibil partener de viață. De ce nu? În cazul celor singuri. Poate exista, dragii mei, ori aveți conversații cu cineva, nu știu, pe rețele de socializare, nu contează. Pare că este o persoană de încredere. Wow, au mai căzut 2 cărți. Următoarea carte care se întorsese este Soarele. Avem Pajul de Spade. Pare că este de încredere această persoană. Poate că doar tu, dacă îți slăbești un pic povestea pe care ți-o spune ego-ul tău, ai putea să ajungi să pui punctul pe ei, să rezolvați anumite lucruri în cazul în care vorbim despre conversații sincere care să rezolve, care să ilumineze, care să elibereze, care să vindece, în care să existe, de ce nu, iertare în cazul în care e cazul, da? În legătură cu această persoană sau în legătură cu fericirea acestei relații. Nu putem să fim fericiți sau să avem dreptate în același timp. Așadar, te-aș întreba, dragă leu, și nu e prima oară când văd acest lucru la voi, acum multe luni, probabil, și nu doar o singură dată am văzut asta, sau cel puțin asta am simțit să vă transmit, să vă întreb, vrei să ai dreptate sau vrei să fii fericit? Încearcă să elucidezi această întrebare, dă-ți răspunsul singur în legătură cu această persoană. Persoana asta nu neapărat să fie partenerul tău de viață, poate fi o persoană cu care tu ai sau ai avut o conexiune foarte strânsă, o persoană de încredere care te-a respectat sau v-ați respectat reciproc. Ceva s-a întâmplat, poate intervenția ego-ului fiecăruia dintre voi a făcut ca această relație să nu mai fie atât de, hai să o numim, sănătoasă. Însă aici e vorba despre hai să învățăm să comunicăm, să nu mai stăm în gardă și să ne rezolvăm lucrurile. Pentru că aici avem de învățat, poate, fiecare dintre noi câte ceva. Atât tu cât și celălalt, dacă vă deschideți la conversație sinceră, din inimă, da? Că de-aia voi, leul în astrologie guvernează zona inimii sau guvernează inima, da? Ca să ne înțelegem. Așadar, inima este organul cel mai important, nu cel mai, mă rog, unul dintre cele mai importante organe din corpul uman și voi sunteți guvernatorii acestui organ. Avem cavalerul de monede. Am impresia că trebuie să făcute lucrurile diferit, dragi lei, de acum înainte. Este cumva, cum am zis, bilanțul anului sau, mă rog, ultima lună din an unde trebuie să lăsăm. Cum era proverbul ăla? Cele bune să se adune, cele rele să se spele, ceva de genul, dacă mi-aduc eu bine aminte, da? Așadar, dragi lei, închideți sau finalizați acest an cu intenția de a vă rezolva divergențele sau problemele pe care le-ați avut în legătură cu această persoană, fie ea partener de viață, fie ea un prieten, nu știu, nu contează. Și recuperați-vă încrederea unul în celălalt, recuperați-vă respectul de sine și respectul față de celălalt și invers, respectați, da? Pentru că trebuie să existe reciprocitate. Atâta timp cât într-o relație
Nu contează ce fel de relație este, insist, nu există reciprocitate și ori suntem amândoi în ego, ori suntem amândoi în iubire, ori suntem amândoi în respect și încredere. Deci astea trebuie să fie cumva, hai să le numim lucrurile de bază, da? Ca o relație să funcționeze. Este vorba de eu aș spune începând cu 2026, ianuarie 2026, leul trebuie să învețe să fie atent, pentru că pajul de spade este cel mai atent dintre toți, e în gardă tot timpul, să fie atent la ce oferă, care sunt, ce oferă, cum oferă și cât de palpabil este și cât de mult construiește ceea ce oferă. Da? Pentru că atunci putem să vedem un progres și un câștig. Acțiunile tale vor fi încununate de succes dacă înveți să faci, cum să spun, pe lângă faptul că trebuie să te deschizi, să vorbești sincer, că voi sunteți sinceri, însă de foarte multe ori leul, ăsta e păcatul leului, că vorbește ca mine și eu am dominanță de zodia leului pe harta mea natală, nu sunt leu, însă am explicat în cursul de astrologie, în primul episod, dacă nu mă înșel, cele 4 elemente, da? Am explicat cum vezi care e dominanța energetică pe harta ta natală. La mine este leul și știu ce înseamnă, dragii mei, să ai energie dominantă de leu. În general, suntem așa cum mă vedeți pe mine. Vorbim răspicat, vorbim autoritar, vorbim aroganți, vorbim, nu știu, habar n-am, nu știu ce alte adjective să dau. Și de foarte multe ori persoanele din jurul nostru ne percep ca fiind egoiști, egocentrici, narcisiști și așa mai departe. Și mai ales că am crescut cu o mamă leu, am mai repetat acest lucru, așadar pentru mine zodia leului nu este o necunoscută, soțul meu are ascendent leu, nu știu, vreți să vă mai spun? Alte lucruri despre alte exemple, nu cred că mai este necesar, însă de foarte multe ori păcatul cel mai mare al leului este că nu vrea să vadă că intențiile pe care el le are sunt curate, însă atitudinea și acțiunea este poate una impunătoare și arogantă. Și aici e unde tu ajungi sau ego-ul tău ajunge să stea într-un fel sau altul în gardă și să zică, nu știu, habar n-am, ego-ul nostru ce ne zice, răzbună-te, zi aia, fă aia, rupe capul, da, asta spune ego-ul unui leu, cel puțin. Și alta este să ne auto-observăm, să ne auto-ascultăm, da? Să stăm în gardă și să vedem cum vorbim, cum apăsăm pe cuvinte, ce spunem, facem o dramă. Vrem să construim, dacă vrem să construim, trebuie să fie ceva care să ducă la ceva palpabil, da? O construcție sănătoasă, trebuie să fie o conversație sănătoasă care să construiască ceva de succes. La capătul cărților avem toate aceste 3 cărți, au conotația ego-ului, da? Pentru că asta e mândrie sau, hai să spunem, valoare. Îmi cunosc valoarea, știu cine sunt și, Doamne, am setul meu de valori, nu accept mai, nu știu, să mi le încalc în niciun fel. E foarte ok așa, nici nu trebuie să ne încălcăm setul de valori. Însă, nu într-atât încât să ne dorim să fim noi singurii care avem dreptate, nu într-atât încât să luptăm pentru adevărul nostru până în pânzele albe, fără nicio
dacă vrei negociere, pentru că de-aia spun aici că e vorba despre reciprocitate, dragii mei, trebuie să ne ascultăm și trebuie să învățăm și noi anumite lucruri. Așadar, este o lună în care respectul și încrederea trebuie, hai să o numim așa, demonstrată. O lună în care trebuie să dezbateți acele subiecte și să nu vă lăsați influențat de ce vă spune ego-ul. Și nici de frici, în cazul în care vorbim despre unii dintre voi care aveți frici. Acum, nu rămânem doar la iubire, poate fi vorba aici despre, inclusiv despre un contract de muncă, da? Inclusiv despre o călătorie pentru alții dintre voi, inclusiv despre o asociere pentru alții dintre voi. E vorba despre a nu implica ego-ul acolo unde nu este necesar, când trebuie să se încheie un contract, când trebuie să se încheie un, nu știu, trebuie discuțiile să aibă loc în respect și în încredere, cu o, hai să o numim, cum se zice, o atmosferă, da? Să creăm, asta vreau să zic, să creăm spațiul de încredere în care să avem o conversație de la inimă, inclusiv cu asociatul respectiv sau cu șeful, dacă asta este, despre asta e vorba, pentru că aici terminăm cu succes, avem inclusiv aceste cărți vorbesc despre succes. Așadar, dragii mei, eu aș spune că este o lună sau anul 2025 pentru lei se termină cu succes și cu rezolvarea anumitor lucruri, doar că există această condiție de a nu te lăsa captivat de povestea pe care ți-o spune ego-ul tău. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc, dragilor! Ne vedem în următorul material. Ciao!